Băieții și fetele sunt o valoare! Băieți! Băieți, să-i trage cineva pe dreapta pe ăștia de... Tata. Coaie, dar uitați-vă cum arată calculatorul ăsta, dar zici că e trofeu, coaie, ești nebun? Zici că e noua carcasă de la Achiris. Și ia uite, se prinde fix aici de mânerul ăsta, băieți. Iar facem. Mamă, să mă bate, tata! Să mă mi-a șobal. Aoleu, coaie, unde-l pun? Coaie, unde-l pun? Bun. Și cred că are și ea eu, sincer, după cum am văzut așa un pic. Mi-a curs bala cu aia, mi-a curs un pic de spermă. Asta este. Asta este, calculatoare cu flegme, doar la stresul computers. Asta e. Ciao ragazzi. Come se dici la voi in Romania? Buonasera. Buonasera la tutto ragazzi. Buonasera a tutti. Come se dici? Ce pulă seara faceți, ragazzi? Bă, dați subscribe! Bă, dați subscribe la Stresul Computers! Hai! E greu, mai ales la șurubele și la chestii mărunte. Nu mai plânge, Chipi! Ciao bella Alexia, ciao. Ciao. Te guardate la tasco de nel cucina? S'ha finito il tasco della cucina, Alexia? Ciao bella, ciao. Finito il tasco della cucina? Grazie, grazie amici. Grazie, grazie.